Plăcintă cu brânză sărată. Rețetă turcească foarte simplă. Se amestecă 200 de grame de iaurt gras cu un ou și cu 50 de ml de lapte. Se așează în formă 3 foi de plăcintă unsă fiecare în parte bine cu ulei. Se ia pe rând câte o foaie de plăcintă, se mototolește, se trece prin amestecul de iaurt și se pune în formă. Se amestecă 200 de grame de iaurt cu un albuș și se toarnă peste plăcintă. Se presară deasupra 300 de grame de brânză telemea rasă, eu am pus azi și 100 de grame de măsline. Se acoperă plăcinta, se unge cu ulei, se pun câteva bucățele de unt și deasupra se mai pune o foaie de plăcintă unsă cu ulei și cu ou bătut. Se coace în cuptorul încins la 180 de grade pentru 40-45 de minute. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!